Să rumâna, tante. Bine ai venit, nepoate. Aveam și eu la și jumate. Așează-te aici pe spate, eu sunt tati psiholog, Emilia Cap de Mort. Psiholog ai vrut să spui, da, și numele țeșui. Am venit cu o problemă. Spune mie, ce dilemă? Mă apasă aici în piept când mă gândesc la viitor. Nu te mai gândi de zor. Repetă cum îți zic eu. Azi mi-e bine, mâine e greu. Cum să zic așa ceva? Să atrag mâine o zi rea? Trebuie să o zici mereu. Azi mi-e bine, mâine e greu. Mă simt și neputincios. Repetă, sunt micinos. Cum adică îmi zici că mint când eu aici zic ce simt? Când gândești prost despre tine, înseamnă că și mi-ți bine. Te minți singur că nu poți și spui singur bete roți. Dar mă uit în jur la alții și încep să fac comparații. E greșeală colosală. Vede studiograda ta și nu te mai interesa de ăla din stânga ta cum a reușit deja. Fiecare în ritmul lui. Fiecare în filmul lui. Ce al tău e pus deoparte, doar trebuie să-l cauți, nepoate. Să rumâna de ajutor. Factura, că te omor. Cum vrei 10 milioane pentru 3 sfaturi banale? Ăsta e tariful meu, dar nu uita ce ți-am zis eu. Azi e bine, mâine e greu.